Și puțin antrenament fără pușcă. Căței. Pentru că vânătoarea nu e în fiecare zi. Dar antrenamentul nu strică. Să vedem, găsim ceva pe aici, pe la margine? Cei care vă uitați, puteți să vă abonați, pentru că nu costă nimic. E gratis. Nu vă costă nimic. Fac cunoștință cu cățeaua mea, Cora, este dintr-un brac și e corcită cu un brac și cu un posterior, sau cum mai se zice, acela de mistreț. Dar este foarte, foarte ageră, foarte, într-un cuvânt, foarte cu minte harnică. Max, hai da! Bravo, Max! Cățelul are 10 luni jumate, aproape 11 luni. Este dintr-un brac original. Bravo, copii! Cum v-am mai zis, suntem fără pușcă, suntem la puțin antrenament. Și nu am văzut nici măcar o umbră de fazan. Nu am văzut nici măcar una. Hai copii, hai să ne uităm pe aici. Hai da. Ne plimbăm puțin, luăm puțină mișcare și puțin aer. Au luat ceva miros, că uite, pe acolo, prin vie. Ce tata? Ați găsit ceva? Nimic? Hai da, mai departe. Nici o urmă, nici măcar o urmă. Și culmea e că erau câțiva fazani pe aici. 2-3 fazani pe spatele casei pe aici. Ei cățenii caută, dar nimic, da? Nici măcar o urmă. Max! Max, ce ai în gură? Max! Aport! La zăpadă, fraiere. Gata. Lasă osul la jos, că te-am mare acum.